și 1000 să fie, că la mărunt am alergie. Am o simpatie, banii de hârtie, de 500 și 1000 să fie, că la mărunt am alergie. Campionul, campionul, eu sunt campionul. Bag 100 în pălărie și scot milionul. Dacă vor să facă bani și dușmanii mei să-și ia pălării și ei. Campionul, campionul, eu sunt campionul. Bag 100